un inginer vine cu un proiect într-o gașcă de prieteni și spune, băi, ia fiți pe fază, fiecare și amanta, cât suntem aici? 8? Da, 8 ori 2, 16. Deci intrăm 16 și într-o cameră la munte, punem o pătură în geam, stingem becul, ne dezbrăcăm toți la pielea goală, și ele și noi, și le învârtim, uite așa, între noi, stingem becul frumos pe întuneric, nu vezi tu, nu văd eu, nu vede ăla, știi, și le luăm și le învârtim așa, le facem și, bă, tot acum, ce să mai, băi, eu zic că e superb. Proiectul ăsta, dar ăștia zicem, bă, e genial, hai să mergem, așa ăștia, femeile cu ei pleacă la munte, închiriază o cameră, pune pătură în geam, să dezbracă toată lumea în pielea goală, stinge becul și începe treaba. Și începe să învârtească până trei acolo, le dădea ăla la ăla, aia, așa, pac, le învârtea acolo trei. Când la un moment dat s-a prinde becul. Cine era? Inginerul. Băi, inginer, ce faci, bă, am prins becul, dracu, ce a fost vorba? Băi, stați bă un pic, hai să ne organizăm, că eu am luat de 3 ori muie.